Gazde mai, nu mai dormiți, lilioară trandafir, că nu-i vremea de dormit, dai vremea de colindat, lilioară trandafir, și cocoșii au cântat, dai vremea de-mpodobit, lilioară trandafir, și Crăciunul a sosit, lilioară trandafir. La Betleem în noapte o stea pe cer s-arată, e steaua ce vestește minunea adevărată. Că s-a născut în staul, în ieslea cea săracă, smeritul pru Mesia din prea curată Maică. Fiul cel din veci dorit, pe pământ s-a pogorât. Fiul cel din veci dorit, pe pământ s-a pogorât. Îngeri din cerin ne cântând, sol pe dealuri fluierând. Îngeri din cerin ne cântând, sol pe dealuri fluierând. Iar cei trei cai călări pe cai, din căutând din răsărit, din căutând și întrebând, cum s-a născut Hristos. La Betleem, la Betleem, la Betleem, acolo s-a născut Hristos. La Betleem, la Betleem, la Betleem, acolo s-a născut Hristos. Avem o țară unde au stăpânit odată vitejii daci, bărbați nemuritori, și unde stau de veacuri la oaltă izvoare văi și munți cu fruntea în zări. Avem troițe sfinte, altare și icoane, și candelari cu mii de pâlpâiri. Avem atâtea lacrimi și prigoane, că ne e plin pământul de martiri. Avem la putna sfânt și viu cu Duhul, pe cel ce-a stat ortodosiei scurt. Și azi de vom chema să-mi frâng apusul, va răsturna cinci veacuri de pământ. Avem pe brâncoveanul pildă tare, căci pruncii lui sub sabie au căzut, ca să păzească fără de schimbare credința dreaptă în care s-au născut. Avem ardealul sfânt, pământul răstignirii, cu tunul sfânt plecat de cel viclean. Avem ierarhii sfinți pe Iancu și martirii, pe Horia tras,
pe roată pentru neam. Azi iarăși te-au suit vrăjmașii tăi pe cruce, ardeal cu 3 culori împodobit, scriind deasupra vina ta cu sânge, aceea că ortodoxia ai iubit. Avem un rai de sfinți întemniți dați la moarte și aruncați în groapă neștiuți, dar astăzi în pământul la o parte ies moaște sfinte, zevie grea de ținut. E jertfa lor de veacuri mărturia, ce strigă din morminte până la noi, să apărăm cu râvn ortodoxia și acest pământ de sfinți și de eroi. Să apărăm cu râvn ortodoxia și acest pământ de sfinți și de eroi. Iată că muzică pentru viață continuă să fie dăruită, oferită de aici, din Căsuța Magică, de corul preoților din parohia din Protopopiatul Reșița. Am ajuns la 19:45 și iată că din Căsuța Speranței mai răsună un colind. Dragii mei, vă ascultăm! Cei ce ne-ați primit în casă, într-un mulți ani fericiți. Cei ce ne-ați primit în casă, într-un mulți ani să trăiți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Cei ce-ați pus vinul pe masă, într-un mulți ani fericiți. Cei ce-ați pus mâncări gustoase, într-un mulți ani să trăiți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Și la anul vom veni, într-un mulți ani fericiți, numai dacă ni-ți pofti, într-un mulți ani să trăiți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Tot așa să ne întâlnim, într-un mulți ani fericiți. Tot așa voios să fim, într-un mulți ani să trăiți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, vă mulțumim, dragi părinți, preoți ai Protopopiatului din Reșița. Am ajuns împreună, iată, înaintea Sfintelor Sărbători a nașterii Mântuitorului. Împreună ați fost alături de noi de la începutul campaniilor noastre umanitare Muzică pentru Viață. Nu v-ați dezmințit nici anul acesta. Vă așteptăm și în zilele care urmează aici, în centrul Reșiței, să oferiți din tot sufletul dumneavoastră muzica aceasta înălțătoare, pentru că astfel așa se aude. Am oameni faini și în fața căsuței de sticlă. Vă salut cu drag pe toți. Stați așa, nu plecați. Mulțumesc mult celor care ne ascultă, celor care sunt în căsuța aceasta a speranței, celor care sunt lângă căsuța speranței. Voi, dragii mei, cei care ne ascultați pe unde? Pe 105,6 FM.
Ce pot să vă spun decât să rămâneți în continuare alături de noi, pentru că să nu uitați, cancerului nu-i pasă că vine Crăciunul. Nouă însă ne pasă și împreună cu voi putem face minuni. Ascultați Radio Reșița și pentru asta vă mulțumesc. Rămâneți în continuare alături de noi și nu uitați, în câteva minute vin și știrile serii, chiar jurnalul serii adus de Marius Căruntu. Sunt Laura, bucuroasă să fiu cu voi. Mai am de stat puțin, dar mie îmi face bine și am o mare bucurie să știu că suntem împreună. Rămâneți cu noi, Radio Reșița transmite și emite până în 23 decembrie muzică pentru viață din Căsuța Speranței din centrul Reșiței.